de ce să primesc amendă? Dorin, e o întrebare de milioane, la care nu cred că ANAF poate da un răspuns coerent. Practic, tu nu ai nicio vină. Furnizorul nu a încărcat factura pe care a promis că o încarcă în ROE factura ANAF. Ok, și ce soluții ai? Pentru că trebuie să înregistrezi factura în contabilitate, dar nu vrei să iei 15% amendă din valoarea facturii. Marți vă povesteam despre un proiect nou legislativ pe partea de factura unde se aduc anumite clarificări. Un punct îl reprezintă faptul că, în situația respectivă, când furnizorul nu-ți trimite factura în ROE factura ANAF, tu, ca și cumpărător, poți face o sesizare la ANAF prin care să spui faptul că acel furnizor nu a raportat încă factura și tu trebuie să o înregistrezi. Dar problema e că în proiectul respectiv, prin această sesizare, nu scrie că te va scăpa pe tine de acea amendă de 15% de care ești pasibil dacă înregistrezi în contabilitate. Așteptăm totuși de la ANAF mai multe clarificări pe baza acestui aspect, pentru că tu, ca și cumpărător, nu prea ai ce face ca să-l determini pe el să îți raporteze factura. Soluția trebuie să fie la ANAF. Logic ar fi, dacă tot ai făcut sesizarea aceea scrisă prin care reclami faptul că furnizorul nu a raportat factura în ROE factura ANAF, atunci tu să nu mai riști amendă dacă o înregistrezi în contabilitate, pentru că tu ți-ai făcut treaba mai mult decât trebuia. În Purple Cat, în softul nostru de facturare, îți dăm frumos lista facturilor primite de la furnizori, dar mai mult decât atât nu avem ce face. Așteptăm clarificările din partea ANAF. Nu uita de like și follow dacă ți-a plăcut video și vrei să rămâi la curent cu noutățile din e-factura.